Vă salut, vă îmbrățișez și vă invit să lucrăm un alt model tricotat, un model vechi, un model simplu, model pe care l-am folosit până acum în alte combinații, un model pe care îl puteți folosi atât pe bluze cât și pe cardigane, îl puteți lucra de jos în sus, de sus în jos, în funcție de croiul pe care îl alegeți. Eu am montat deja ochiurile și am făcut un elastic, un ochi pe față, un ochi pe dos, dar înainte de a monta ochiurile, am calculat să văd câte ochiuri trebuie să montez. Pentru modelul în sine, am nevoie de multiplu de 7 ochiuri. Deoarece vreau să am și o simetrie, am mai luat în calcul 6 ochiuri. Lucrez cu rânduri dus întors, am mai pus încă 2 ochiuri de margine. Deci voi lucra 3 modele, 21 de ochiuri, cu 6 pentru simetrie, 27, cu 2 de margine, 29. Dacă aș fi vrut să lucrez circular, aș fi montat multiplu de 7. După ce lucrați bordura, eu acum sunt la rândul pe dos. Acesta este rând pe față, când firul de la montat rămâne în partea stângă. Eu acum încep rândul pe dosul lucrului și vreau să pregătesc modelul care se formează pe față. De aceea acum la rândul pe dos voi lucra ochiurile în oglindă cu ceea ce vreau să fie pe față. Și atunci încep cu rândul pe dosul lucrului, ochi de margine iau nelucrat, 2 ochiuri le lucrez pe față, 2 pe dos, așa voi lucra toate rândurile pe dosul lucrului. Iarăși 2 pe față, 1 pe dos. Până acum am 7 ochiuri, fără ochiul de margine. 2, 4, 6, 7. Repet. 2 pe față, 2 pe dos, 2 pe față, 1 pe dos. Iarăși repet, mi-au mai rămas ochiurile pentru simetrie, care vor fi 2 față, 2 pe dos, 2 pe față. Ochiul de margine pe dos. Întorc lucru și încep modelul în sine. Ochiul de margine luat nelucrat, 2 pe dos. Sunt cele 2 ochiuri pe față. Practic este singurul model pe care îl fac. Iau jeteu și cele 2 ochiuri pe față le lucrez împreună. Până la următoarele 2 ochiuri pe față, lucrez ochiurile așa cum sunt. 2 pe dos, 1 pe față, 2 pe dos. Iarăși am ajuns la 2 ochiuri pe față. Jeteu, le lucrez împreună spre stânga așa cum sunt. Iarăși 2 pe dos, 1 pe față și încep raportul nou. 2 pe dos, modelul, jeteu, 2 împreună spre stânga, 2 pe dos, 1 pe față. Da, cu ochiul pe față se termină raportul. Mai am cele 6 ochiuri pentru simetrie, 2 pe dos, model, jeteu, 2 împreună spre stânga, 2 pe dos, ochiul de margine. Pe dosul lucrului, mereu, ochiurile așa cum se află pe andrele. Ochiul de margine, ce-o fost pe dos, acum vine pe față, deci am 2 pe față. Modelul cu jeteu, amândouă pe dos, deci pe dos, jeteul pe dos, 2 pe față, 1 pe dos. Am terminat un raport de la capăt. 2 pe față, 2 pe dos. Am avut un prim rând de model pe față, am lucrat rândul pe dos. Acum urmează
cel de-al doilea rând cu model pe față, rândul cu ochiuri pe dos și acesta este tot modelul. La rândul 2 de model am 2 pe dos. Am zis că singurul model este acesta din 2 ochiuri pe față. La primul rând am avut jeteu 2 împreună, acum facem 2 împreună, jeteu. Dar înainte de a lucra 2 împreună, le răsucesc, le lucrez împreună în această variantă și le dau înclinarea spre dreapta, jeteu. Mai departe 2 dos. Deci aici avem atâta de simplu, 2 ochiuri pe dos, 1 pe față, 2 pe dos. 1, 2. Iarăși am ajuns la model, iarăși răsucesc întâi ochiurile, împreună spre dreapta, jeteu. Iarăși 2 dos, 1 față, 2 dos. Iarăși răsucesc 2. Am ajuns la model, 2 împreună spre dreapta, jeteu, 2 dos, 1 față, 2 dos. 1 față, 2 dos. Și ultimul model, le răsucesc împreună spre dreapta, jeteu, 2 dos, ochi de margine. Ochiul de margine pe dos, vin iarăși pe dosul lucrului. Lucrez toate ochiurile așa cum sunt. Acum sunt vizibile, cum le găsiți pe Andreea, așa le lucrați. Modelul încă nu este foarte vizibil, dar după ce voi repeta câteva rapoarte pe înălțime, se va observa mult mai bine. Deci eu am terminat de lucrat tot ceea ce înseamnă modelul, nu rămâne decât să repet. Iarăși sunt la rând pe față, voi începe cu jeteu și apoi scădere. La rândul 2 pe față, scădere și apoi jeteu. În timp ce lucrați, aveți porțiune mare lucrată, ați abandonat lucrul, vă uitați mereu, deci începem 2 pe dos și mă uit, am avut jeteu în partea dreaptă, aici în partea stângă, deci urmează în partea dreaptă. Încep jeteu, 2 împreună și mai departe, primul rând de model. Deci vom repeta acest model, așa arată mostra mea, așa arată lucrat pe alb, dar el arată bine pe absolut orice culoare. Important este să fie uni și să fie lucrată din fire ușoare, fie că e vorba de 2 fire de mohair, fie de un fir foarte subțire din lână, cuplat cu un fir de mohair. Să fie fire ușoare, astfel încât să se păstreze relieful modelului. Și ziceam că poate fi lucrat de jos în sus, în varianta cea mai simplă, iar dacă dorești îndrumări, te poate ajuta iarăși puloverul meu mandarină. Poate fi lucrat raglan de jos în sus, aici te poate ajuta cardiganul meu Mica. Poate fi lucrat raglan de sus în jos. Dacă vrei să-l faci o bluză, te poți orienta după bluza sunătoare. Dacă vorbesc de raglan și de bluză lucrată circular, atunci aș monta multiplu de 7 ochiuri, iar în momentul în care aș împărți ochiurile pentru spate, mânecă, față, un ochi din acesta pe față l-aș transforma într-o linie a raglanului. Pe o linie de raglan noi facem creștere stânga-dreapta. La prima creștere, ochiurile crescute le-aș transforma în ochi pe față, deoarece aici, după 2 ochiuri pe dos, trebuie să am un ochi pe față. În partea aceasta, înaintea celor 2 ochiuri pe dos, trebuie să am un ochi pe față. Următoarele creșteri le-aș transforma în 2 pe dos, 2 pe dos. Următoarele în 2 pe față, 2 pe față, astfel încât, pe măsură ce înmulțesc pe linia de raglan, ochiurile crescute să vină ca o continuare a modelelor deja existente. Dacă aș dori să lucrez un cardigan, atunci aș monta multiplu de 7
plus 6 pentru simetrie, dar automat stânga-dreapta aș lua în calcul ochiurile pentru borduri, da? Bordura cu nasturi și butoniere. Și îmi doresc să-ți fie de ajutor ceea ce am înregistrat eu astăzi și nu-mi rămâne decât să-ți spun ca de fiecare dată să ai și curaj, și imaginație, și spor. Te pup! Pa, pa!